Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Florile de apartament sau plantele de interior au nevoie de îngrijiri speciale în timpul iernii și astăzi vom vorbi despre câteva lucruri de care ar trebui să ținem cont dacă dorim ca plantele noastre să ne bucure și acum, în timpul iernii, când afară este frig și avem nevoie de ceva frumos. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. În această perioadă am primit multe întrebări din partea dumneavoastră. Întrebările au fost însoțite de fotografii în care mi-ați arătat că plantele de interior au început să se usuce, frunzele cad, plantele se alungesc și așa mai departe. Sigur că trebuie să facem ceva, dar în primul rând trebuie să verificăm dacă plantele noastre au toate condițiile necesare de care au nevoie în această perioadă a anului. Și prima problemă de care nu se ține cont de foarte multe ori este lipsa luminii. De exemplu, dacă în timpul verii o plantă a fost așezată pe pervazul unui geam și acolo ea s-a simțit foarte bine, ea continuă să stea acolo și în timpul iernii și observăm că ceva începe să se întâmple cu ea. Frunzele se îngălbenesc, se usucă, planta se alungește și așa mai departe. Trebuie să verificăm dacă planta noastră primește destulă lumină, pentru că de foarte multe ori lumina în timpul iernii nu este suficientă. Ce trebuie să facem noi în timpul iernii? În timpul iernii încercăm să poziționăm toate plantele noastre pe acele pervaze sau în acele locuri de lângă geamuri care ies spre partea sudică a casei. Pentru că acolo plantele noastre vor primi acea lumină de care au ele nevoie. De acest lucru trebuie să ținem cont. Tocmai de aceea, dacă nu avem suficient loc, suficient spațiu pentru florile noastre de apartament sau plantele noastre de interior, încercăm să nu cumpărăm foarte multe plante, pentru că se va întâmpla ca ele să sufere foarte mult în timpul iernii și în loc să ne bucurăm de ele, vom avea doar probleme. Așa că cumpărăm câteva plante frumoase, dar le asigurăm acel spațiu în care ele vor avea lumină suficientă. A doua problemă cu care ne putem confrunta în această perioadă a anului este aerul uscat. În această perioadă noi am pornit căldură în casă și aerul este foarte uscat, ceea ce sigur că influențează negativ creșterea și dezvoltarea plantelor noastre. Ca să nu se întâmple acest lucru, aerul nostru trebuie să fie umed. Ce avem de făcut? 1. Putem cumpăra un umidificator de aer pe care îl vom ține lângă plante. 2. Putem să punem o farfurie sau un alt vas cu apă pe calorifer lângă plantele noastre și atunci aerul va fi mai umed. Sau a treia variantă ar fi pe farfuria plantei pe care stă planta, punem pietriș, turnăm apa și punem apoi planta peste acea farfurie cu pietriș și doar vom adăuga apă la nevoie. Iată așa am putea să creștem puțin umiditatea aerului și ca plantele noastre să se simtă mult mai bine. Problema numărul 3 sunt curenții de aer rece. De foarte multe ori ni se întâmplă să deschidem geamurile pentru aerisire și atunci florile care stau pe pervaz suferă din acest motiv. Ce se întâmplă? Afară este frig, chiar și ger. Iată, azi dimineață la noi au fost minus 10 grade. Dacă eu deschideam geamul acolo unde îmi țin florile, sigur că florile sufereau și chiar puteau să înghețe. Ce avem de făcut în astfel de cazuri? Sigur că nu renunțăm la aerisirea camerelor, este exclus, dar trebuie să ne ferim plantele. Ori le protejăm cu ajutorul unui carton, ori le protejăm pur și simplu mutându-le de pe acel geam în altă parte și apoi când închidem geamul le mutăm la loc. Și așa le putem proteja în așa fel încât ele să nu înghețe atunci când deschidem geamurile noastre. Și încă un lucru, să nu uităm că
Sticla geamurilor noastre este întotdeauna rece pe timp de iarnă, așa că trebuie să avem grijă ca frunzele sau florile plantelor noastre să nu se atingă de sticlă, pentru că de asemenea acest lucru poate influența negativ plantele noastre și ele pot suferi din acest motiv. Problema numărul 4 este praful. Din păcate, praful există peste tot. Sincer, eu am crezut că dacă ne vom muta la țară, nu vom avea praf în casă. Nu este adevărat. Praful este peste tot. Și mai ales în această perioadă a anului, atunci când este pornită căldură, praful se așează pe frunzele florilor, pe mobilă și peste tot, pentru că praful tot timpul se ridică în aer. Și sigur că dacă vom neglija acest lucru, florile noastre vor suferi, pentru că praful se așează și atunci fotosinteza suferă din acest motiv. Ce avem de făcut? Ori ștergem cu o cârpă umedă frunzele plantelor noastre o dată pe săptămână și este de ajuns. Ori, așa cum procedez și eu, de exemplu, o dată pe săptămână le șterg cu o cârpă și o dată pe următoare săptămână le bag la duș. Și pur și simplu le spăl frunzele cu dușul și așa ele se spală foarte bine, le las acolo ca apa să se scurgă și de pe frunze și din ghivece și apoi pur și simplu scot florile și le pun la loc. Și așa frunzele rămân întotdeauna curate și verzi. Udarea plantelor. Aceasta este o problemă foarte mare în timpul iernii, pentru că dacă nu le vom uda corect, atunci putem să le și pierdem. Da, este adevărat, pentru că udatul excesiv al plantelor în timpul iernii poate duce chiar la pieirea plantelor. De asemenea, dacă vom uda excesiv plantele noastre, riscăm ca ele să se îmbolnăvească. Ce avem de făcut? Majoritatea plantelor pe timpul iernii se udă cu cantități mai mici de apă și frecvența de asemenea este redusă. Așadar, plantele se udă câte puțin și mai rar decât în timpul verii. De aceea, pur și simplu, trebuie să urmărim ghivecile noastre cu plante ca să vedem în ce stare este substratul. Și atunci, dacă substratul începe să se usuce, putem să le udăm, dar nu folosim cantități foarte mari de apă. Și încă un lucru, este foarte, foarte important ca ghivecele plantelor noastre să aibă găuri de drenaj. Și aceste găuri trebuie să fie cât mai mari ca apa să iasă liber din ghiveci și să nu rămână acolo. Pentru că anume, dacă apa va stagna în zona rădăcinilor, plantele vor suferi și rădăcinile pot putrezi. De aceea avem mare grijă. Udăm mai rar, udăm cu cantități mai mici și ne asigurăm că plantele noastre cresc în acele ghivece care au găuri mari și multe. O altă problemă este legată de fertilizarea plantelor. Majoritatea plantelor nu se fertilizează în această perioadă a anului, pentru că plantele intră și ele într-o perioadă de repaus, cresc mai lent și nu au nevoie de nutrienți. Dacă aveți plante care înfloresc în timpul iernii, acestea trebuie fertilizate, odată la 2-3 săptămâni. Sigur că trebuie să vă documentați din timp și să aflați care este regimul fertilizărilor plantelor pe care le aveți dumneavoastră. O altă problemă din această perioadă poate fi atacul dăunătorilor. În casă este cald și florile noastre pot fi atacate de acarieni sau de afide. Acești doi dăunători sunt cel mai frecvent întâlniți în această perioadă. Ce avem de făcut dacă plantele noastre au fost atacate de dăunători? Luăm aceste plante și le izolăm imediat de restul plantelor. Le ducem în baie și le facem duș, în așa fel încât absolut toate frunzele, tulpinile, toate părțile ale plantei să fie bine spălate. Apoi, după ce frunzele se usucă, le stropim. Alegem un insecticid special împotriva acestor dăunători sau dacă vorbim de acarieni, luăm un acarecid și atunci trebuie să tratăm plantele noastre. În perioada tratamentului trebuie să ținem plantele separat, undeva unde nu mai sunt alte plante, ca acești dăunători să nu se răspândească și pe alte plante și atunci aplicăm 3-4 tratamente odată la 3-5 zile. Și apoi din nou urmărim
starea frunzelor și ne uităm dacă acești dăunători au dispărut sau nu. Dacă dăunătorii au dispărut complet, apoi putem să mutăm florile acolo de unde le-am luat, unde au fost ele inițial. Așadar, dragi prieteni, de fiecare dată când doriți să vă mai cumpărați încă o plantă, pentru că este frumoasă, este la reducere, are flori frumoase și așa mai departe, cunosc acest sentiment, gândiți-vă foarte bine. Aveți condiții necesare pentru aceste plante în timpul iernii? Aveți spațiu destul pentru toate plantele? Veți avea spațiu și pentru răsaduri. Nu uitați că se apropie perioada răsadurilor. Ce vom face dacă nu este loc și pentru răsaduri și pentru plantele noastre de interior? La ce vom renunța? Sigur că nu vom renunța la nimic, dar atunci când ne cumpărăm plante de interior, ne gândim foarte bine de câte plante vom avea nevoie sau câte plante ne permitem să ținem în acele condiții pe care le avem noi. Așadar, acesta a fost episodul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă mulțumesc pentru întrebările dumneavoastră, pentru că datorită întrebărilor dumneavoastră a apărut și episodul de azi. Și sper că am reușit să vă răspund la toate întrebările. Nu uitați să aveți grijă de plantele dumneavoastră. Împotriva bolilor le puteți stropi odată la 14 zile cu biopreparate pe bază de Bacillus subtilis sau pe bază de Trichoderma. Și împotriva dăunătorilor, de asemenea, le puteți stropi odată la 14 zile cu biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis. Și atunci va fi de ajuns. În rest, deja știți ce aveți de făcut. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!